gun rich, and the things to do. Oh, it bonjour, mulțumesc mult de tot! Sunt băieții de la X-Factor care colaborează în programa viitoare. Ne-am făcut deja actele. Să vedem ce vă urmează acum pentru dumneavoastră, așa cum a promis și Florin Vedescu, Arsine de la Vacanța Mare. A venit cu multe voci bune aici la dumneavoastră, fiindcă, las că eu mai zic după aia una. Aduc acum pentru dumneavoastră și mai ales pentru tine, căciulosule, o prezență feminină. Lasă-mi păduchi acolo, nu uita mie. O prezență feminină extraordinară, cu multe premii luate la toate festivalurile importante din țară, Mamaia, Cerbul de Aur și așa mai departe. Nu vă țin prea mult de vorbă. O voce extraordinară, la aplauz de Maxime, Gina Pop! Bună ziua, bine v-am găsit! Auzi, albune, dânsi nu la X-Factor, la Dansez pentru tine, că au dat probă de dans. Cu X-Factor-ul am eu treabă mai departe, să vedem, pentru că astă seară nu mă luați așa repede. Bine v-am găsit și la mulți ani, românilor, dragi. Auzi, ia o pauză până te cheme pe rând frumos, pentru că o să vedeți ce avem astă seară, doamnelor, domnilor. Ne-am propus ca împreună, atât cu domnul Mihai, atât cu domnul primar, pentru că este ceva inedit, o să facem chiar și karaoke. Suntem convinși că sunt foarte mulți copii talentați, dar și oameni maturi, precum a fost și domnul, care deja s-a încălzit. Așa că împreună cu mine astă seară, dar înainte să ne încălzim puțin și mai apoi o să vă invit chiar și la karaoke. Așa că am nevoie de voi, tineri dragi, frumoși și viitori locuitori și votanți aici în localitatea noastră frumoasă.